Panasonic sunt esențiale pentru o curățare profundă și eficientă, eliminând resturile alimentare și placa bacteriană din zonele greu accesibile, unde periuța de dinți nu ajunge. Cu ajutorul tehnologiei avansate, acestea oferă o senzație de prospețime și curățenie incomparabilă, iar periuțele de dinți de la Panasonic sunt concepute pentru a asigura o periere delicată, dar eficientă. Tehnologia inovatoare cu ultrasunete asigură depărtarea eficientă a plăcii bacteriene și protejează gingiile, oferind o experiență de curățare completă. Duza sa patentată și pompa de apă specială colaborează pentru a produce bule de vapor de apă care acționează eficient pe dinți și gingii, oferind o senzație de prospețime și sănătate. Te invit astfel să descoperi campania Panasonic cumpărăfărăgriji.ro. Dacă nu ești 100% mulțumit de produsul achiziționat, îl poți returna în termen de 30 de zile și îți primești banii înapoi. Simplu și fără bătăi de cap.